Salutare, dragilor, și bine v-am găsit la o nouă poveste. Nu ezitați la sfârșit, doar la sfârșit, dacă v-a plăcut această istorioară, să apăsați un like și să vă abonați, să strângem și noi cât mai curând 1000 de abonați. Vă mulțumesc pentru vizionare. Avea nu doar un nume bărbătesc, ci și un caracter bărbătesc. Puternică, directă, curajoasă. Se făcuse singură pe sine și la 32 de ani conducea deja departamentul de publicitate al unei edituri cunoscute din capitală. Era respectată, temută și urâtă. Era admirată, iar unii, în special cei mai îndrăzneți, încercau chiar să ia exemplu de la ea. Alexandra știa că toți o judecă după înfățișare și după faptele ei hotărâte și se bucura că nimeni nu putea bănui cât de mult suferă din pricina faptului că fusese lipsită de cel mai important lucru din viață, iubirea și fericirea de femeie. Alexandra înțelegea foarte bine că nu devenise atât de rece și lipsită de suflet dintr-o viață bună. Din primii ani, soarta fusese foarte aspră cu ea. Dar nu doar că nu se frânsese, ci reușise singură să-i crească pe cei doi frați mai mici. Și acum, în vise, se întorcea adesea în copilăria ei amară și flămândă. Sasha avea puțin peste 10 ani când a înțeles că nu o pe nimeni pe care să se bazeze, nici ea, nici frații ei mai mici. Fetița mică, neiubită, timidă, și-a dat brusc seama că locuința părintească, care ar fi trebuit să fie o fortăreață, un loc al bucuriei și al bunăstării, devenise de mult în familia ei o arenă a certurilor neîncetate. În fiecare zi acolo se spărgeau vase și zângăneau sticle goale, îngrămădite prin toate colțurile apartamentului neîngrijit și neglijent. Mama și tatăl se certau în fiecare dimineață cu voci răgușite, afumate de tutun, despre cine urma să meargă azi să predea sticlele goale, socotind câte băuturi tari puteau cumpăra cu banii obținuți. Copiilor nu le păsa nimănui. Sasha se străduia mereu să se trezească prima. Trebuia să apuce să-i hrănească pe cei mici înainte ca părinții să se trezească. Scotea din dulap pachetele cu cereale ascunse de părinți și fierbea în tăcere terci cu apă. Apoi îi trezea la fel de tăcut pe frați și îi hrănea. Asta se întâmplă în familiile normale. Nu toți copiii au poftă de mâncare dimineața. Dar Sasha și frații ei aveau întotdeauna un apetit excelent, indiferent de oră. Sasha își mânca grăbită porția de terci și avea grijă ca micuțul Chiriușa, de 2 ani, să nu se ardă și să nu-și răstoarne farfuria pe el. Îl ținea strict în frâu pe Andriușca, de 6 ani, care termina repede cu terciul lui și încerca mereu să bage lingura în farfuria lui Chiriușca, căci lui Andrei se părea mereu că fratelui mai mic se pusese mai mult decât lui. Sashei îi era foarte greu să audă cum părinții copiilor din vecini le interziceau propriilor băieți și fete să se joace cu ea și cu frații ei. Adulții le explicau răspicat copiilor lor bine îngrijiți că nu au ce căuta lângă niște copii pierduți de bețivi, care vor ajunge exact ca părinții lor când vor crește. Iar mătușa Galea, din apartamentul cu numărul 15, îi amintea mereu, în public, fiicei sale curate și îmbrăcate frumos, că de la Sasha și frații ei miroase alături, că e periculos chiar și să stai lângă ei, poți lua vreo boală. Sasha a răbdat multă vreme cuvintele jignitoare și nemeritate, dar într-o zi, Andriușca a venit acasă în lacrimi și cu vânătăi, pentru că fusese alungat de pe locul de joacă, lovit de mai multe ori. Răbdarea ei a plesnit și fetița de 11 ani a ieșit în curte să lămurească lucrurile. În ziua aceea a primit-o toată lumea, atât adulții care nu l-au apărat pe fratele ei atunci când băieții mai mari au început să-l alunge, cât și acei ticăloși care hotărâseră că ei au voie să se joace pe terenul de joacă, iar Andriușca nu. Pentru prima dată în viața ei, nu și-a ales cuvintele, dar mai mult decât cuvintele adulților, i-au rămas întipăriți în minte ochii ei. Îi privea pe cei care o jigniseră fix în ochi, fără să-și mute privirea plină de furie și ură. În ochii și în vorbele ei era atâta răutate, jignire și disperare, încât nimeni nu i-a răspuns niciun cuvânt. Adulții și-au plecat privirile. Unora dintre ei le-a fost, pentru prima dată în viață, rușine. Mica Sasha a înțeles atunci că trebuie mereu să lupte pentru drepturile ei. Dacă nu și apăra băieții, nimeni altcineva nu avea să o facă. Din ziua aceea, de fiecare dată când cineva îndrăznea să-l jignească pe Chiriușca sau pe Andrei, avea de-a face cu Sasha. Dar dacă pe adulți doar îi certa, pe băieții îi bătea cu cruzime, apărându-și frații. De obicei o încasa serios, dar nu se dădea niciodată bătută, nu cerea îndurare, nu plângea. Vecinii nu o plăceau pe Sasha.
Femeile și bătrânele se uitau chiorâși la ea când trecea pe lângă ele și șuierau răutăcios. Băiat în fustă, o să crească și o să iasă o bandiță adevărată din ea. Păi ce te aștepți de la o familie ca asta? Încuvințau altele. Da, așa e, corect se spune, că din răchită nu răsar portocale. Se învoiau ele cu profeția despre viitorul de bandit al Sașei a doua. Fata auzea toate acestea, dar doar zâmbea. Îi plăcea că îi făcuse să țină cont de ea. Sașa înțelegea că, într-o oarecare măsură, vecinii aveau dreptate. Învățase să se bată apărându-și frățiorii și își câștigase chiar autoritate printre băieții mai mari din cartier. Juca fotbal excelent și era adesea invitată să stea în poartă sau să joace în apărare. Împreună cu acei băieți, Sașa se cățăra fără frică în copaci înalți, dând jos pisicile care se urcaseră până în vârf. Fetița creștea puternică fizic. Cât timp părinții dormeau, reușea nu doar să-i hrănească pe cei mici, ci și să umple o pungă mare cu sticle, având grijă ca mama și tatăl să nu observe dimineața că numărul recipientelor scăzuse de cu seară. Apoi ducea punga grea și preda sticlele ca să cumpere cu banii obținuți cartofi și să apuce să fugă la piață unde se vindeau produse expirate. Sașa niciodată nu a putut înțelege de ce poliția risipea atât de des negustorii care vindeau produse expirate, căci ei făceau un lucru atât de necesar. Îi salvau de foame pe cei care nu aveau bani. Sașa îndrăgea piața aceea și pe cei care lucrau acolo. Erau prietenii ei, buni și înțelegători. Iar când Sașa a împlinit 13 ani, în clasa lor a apărut un profesor nou, Stepan Mihailovici, profesor de istorie. Venise dintr-un alt oraș și își ducea la capăt ultimii ani de muncă înainte de pensie. Era un om neobișnuit. Îi plăcea să vorbească nu doar despre istorie, ci și despre viață, și o făcea atât de interesant și de sufletist, încât mulți elevi nu plecau după ora lui, ci continuau să-l asculte pe profesor. Și Sașa rămânea mereu, ca să-l asculte pe acest om înțelept și bun. Îi plăcea să se apropie de câte un elev și să-l privească atent. Apoi, continuând să-l fixeze pe elevul ales, spunea ceva de genul: „Oare știi tu, om drag, cine trebuie să devii când vei crește mare? Din tine, Kirsanov, va ieși un procuror de primă clasă, cinstit și incoruptibil. Ține minte asta.” De fapt, eu voiam să devin anchetator, a mărturisit colegul Sașei, căruia Stepan Mihailovici îi prezisese mari realizări în scaunul de procuror. „Și asta e o meserie bună”, a răspuns profesorul. „Ești un om al conștiinței, al onoarei. Tu, Kirsanov, ai dreptul să-i judeci pe alții și să-i dai pe față. Nu uita asta atunci când îți vei alege profesia.” „Iar din mine o să iasă o cântăreață faimoasă?” întreba câte o fată, visând la faimă și la mulțimi de admiratori. Fața lui Stepan Mihailovici se acrea imediat. Privea cu regret spre fata care punea o astfel de întrebare și clătina dezamăgit din cap. Nu la asta ar trebui să visezi ca Cealova. Învață mai întâi să privești în adâncul lucrurilor, iar apoi visează. Astfel de discuții aveau loc destul de des. Și într-o zi, când Stepan Mihailovici i-a spus lui Serioja Makarov că viitorul băiatului e legat de cosmos și de stele, Sașa a îndrăznit și, cu inima strânsă, a întrebat: „Stepan Mihailovici, dar mie ce-mi puteți spune?” Era foarte emoționată. Se temea că profesorul avea să facă toată clasa să râdă, spunând că va avea mult noroc dacă va fi angajată măcar ca femeie de serviciu sau măturătoare. „Tu, Anohina, ești un om deosebit”, a răspuns profesorul foarte serios, privind-o pe Sașa fix de sub ochelarii cu lentile groase. Colegii au zâmbit, s-au auzit chicotel bagiocoritoare înnăbușite, clasa aștepta, tăcută, cam ce se aștepta și Sașa însăși. Iar Stepan Mihailovici a continuat: „Nu vreau să jignesc pe nimeni, dar tu, Anohina, ești una dintre cele mai puternice personalități din clasa asta, la fel ca Makarov și Kirsanov. Voi trei aveți cele mai frumoase perspective. Vei face repede carieră și vei ajunge un mare șef, competent, cinstit, priceput. Dar cu o singură condiție. Dacă te pui pe treabă la unele materii, cu note de 3 n-ajungi departe. Dacă te interesează, rămâi după o oră. Îți explic totul.” Sașa a rămas, iar Stepan Mihailovici i-a explicat că are un caracter foarte puternic.
E foarte perseverentă, hotărâtă și curajoasă. Pentru o fată de 13 ani de care nu se ocupă nimeni, asta valorează enorm de mult. Acum trebuie doar să-și ridice nivelul cunoștințelor și toate ușile îi se vor deschide. Ține minte cuvintele mele, Anohina, a spus bătrânul profesor cu un zâmbet visător. Ție îți stă totul la îndemână. Dacă vrei să fii cosmonaut, vei fi. Dacă vrei să fii medic, vei deveni medic. Poți deveni chiar o cântăreață faimoasă, deși nu ți-aș recomanda. Ți-am văzut desenele. Poți deveni pictoriță, designer, stilist. Și asta-i tot? A întrebat Sasha dezamăgită. Desena binișor, dar nu visase niciodată să fie pictoriță și nici medic sau cosmonaut. Ți-am citit compunerile, a spus Stepan Mihailovici. Meseria de scriitor nu aduce bani buni acum, dar capacitatea ta de a fi convingătoare, de a atrage atenția, de a-ți apăra punctul de vedere, ți-ar putea fi de mare folos, de exemplu, în domeniul publicității. Și, în general, nu te lega de nimic anume. Acolo unde te va purta sufletul, acolo să mergi. Vei reuși. Ziua aceea a devenit o cotitură pentru Sasha. Cu ea vorbeau adesea profesori, psihologi și specialiști de la serviciul de tutelă, dar fata simțea mereu că erau discuții de rutină, de bifat pe niște documente sau rapoarte. Oamenii aceia vorbeau cu ea din datorie de serviciu. Îi puneau de fiecare dată aceleași întrebări și îi dădeau aceleași sfaturi. Intonațiile lor erau mereu la fel, liniștitoare și indiferente. În ziua aceea, pentru prima dată, a vorbit cu un om care nu rostea fraze de rutină, care în câteva luni reușise să o cunoască, să înțeleagă cum e ea. Și, cel mai important, Stepan Mihailovici i-a dat de înțeles că e la fel ca toți ceilalți, că toate ușile îi sunt deschise și doar de ea, mai exact de cunoștințele ei, depinde unde va intra și ce va putea deveni în viață. Din ziua aceea, Sasha s-a pus serios pe carte. A terminat școala numai cu note de 10, iar apoi a urmat institutul. Avea senzația că școala continuă. Dar dacă în anii de școală tocea manualele noaptea, șezând într-un apartament rece, înfofolită într-o pătură veche, la institut a fost mai ușor. Locuia într-o cameră confortabilă de cămin pentru 3 persoane și, în timp ce colegele ei dormeau dulce, citea cu nesați manualele până adormea spre dimineață cu cartea în mâini. A fost o perioadă de aur. Fratele ei mijlociu, Andrei, a terminat școala și învăța la un liceu tehnic ca automecanic, locuind în cămin. Pe cel mai mic, Chiriușca, Sasha a reușit să-l dea la o școală militară. Acum putea să se gândească măcar puțin la ea însăși, la studii, la carieră, la viață. La 25 de ani, Sasha a terminat institutul cu diplomă de merit, la specialitatea publicitate și relații publice. Această specialitate o aleseseră împreună cu Stepan Mihailovici și nu greșiseră. În timpul studiilor, Sasha a înțeles că îi place foarte mult ce urmează să facă după institut. Iar Stepan Mihailovici i-a mai sfătuit ca, după obținerea diplomei, să-și încerce norocul în capitală, nu în orășelul mic din apropierea Moscovei, unde Sasha se născuse și crescuse. Familia ei problematică era cunoscută de mulți, iar profesorul i-a sfătuit fetei să rupă complet legăturile cu trecutul și să înceapă o viață nouă, luminoasă, fericită, așa cum merita. Cu atât mai mult cu cât asupra ei atârna greutatea responsabilității pentru frații mai mici, căci părinții lor decăzuseră complet până atunci, greu mai puteau fi numiți oameni, ochi tulburi, limbi împleticite, discuții mereu despre un singur subiect, băutura. Sasha s-a chinuit multă vreme cu întrebarea dacă e obligată să-și ajute părinții. Își dorea foarte mult ca ei să devină normali și să trăiască ca toată lumea, într-un apartament curat, ca pe masă să nu fie sticle goale și farfurii murdare, ci plăcinte proaspăt coapte, ca pe pervazuri să bucure ochiul ghivece cu flori înmugurite, iar pe canapeaua confortabilă să stea un pisoi torcând. Dar nu avea idee cum ar putea face asta și nici dacă ar reuși. Îndoielile i le-a risipit tot Stepan Mihailovici.
I-a spus Sașei că nu merită să-și cheltuiască anii vieții pe ceva ce nu poate fi schimbat. Ai fi putut să te simți obligată și să te ocupi de părinții tăi dacă ei ar fi avut măcar puțin grijă de tine și de frații tăi, i-a spus el Sașei. Să-i mulțumești mamei și tatălui pentru dragoste, pentru educație, e sfânt. Dar nimic din toate astea n-a existat. Pe voi v-au făcut doar pentru alocații, cu care duceau o viață de destrăbălare. Așa că nu te chinui. Ai grijă de frații tăi și rânduiește-ți viața personală. Asta e cel mai important pentru tine. Au trecut ani. Bătrânul profesor avusese dreptate când spusese că Sașa va face repede carieră. La 32 de ani nu mai era Sașa, ci Alexandra Vladimirovna, șefă respectată a departamentului de publicitate dintr-o mare editură din capitală. I se propusese deja de 2 ori funcția de director adjunct al editurii, dar ea încă se gândea. Alexandra era severă, adunată, neînduplecată, de neabordat. Șefii și subalternii o respectau pentru inteligență și hotărâre, dar se temeau să se apropie prea mult de ea. Tânăra femeie era adesea imprevizibilă și tăioasă. Ea însăși se temea cel mai mult de întrebările și discuțiile despre viața personală, probabil pentru că, la Sașa, pur și simplu, nu exista așa ceva. La 32 de ani încă nu învățase să râdă fără griji, nu învățase să aibă încredere, să se împrietenească, să iubească. Nu-și permitea niciodată să fie slabă. În sufletul ei rămăsese pentru totdeauna urma dureroasă a unei copilării fără dragoste, fără grijă, fără bunătate, ci doar cu o luptă pentru supraviețuire. Și acum, din obișnuință, continua să-și cucerească locul sub soare, deși ar fi putut deja să nu mai ia în seamă pe nimeni și să trăiască în plăcerea ei, dar pur și simplu nu știa cum. Când se privea în oglindă sau în vitrina vreunui magazin, vedea mereu o femeie sigură pe sine, cu capul ridicat mândru, cu o privire pătrunzătoare și buzele strânse. Nici măcar să se relaxeze nu învățase, era mereu adunată și încordată. De mult se resemnase cu ideea că viața personală și fericirea de femeie nu sunt pentru ea. Fericirea e pentru femeile adevărate, blânde, vesele, frumoase și fermecătoare. Toate astea nu erau despre ea. Sașa era convinsă că semăna mai degrabă cu un flăcăian drubățos. Se împăcase cu acest gând și hotărâse că, dacă nu-i merge cu viața personală, se va ocupa de creșterea în carieră. În dimineața zilei următoare, Alexandra le-a dat sarcini subalternilor și s-a dus la directorul editurii să-i spună că e gata să preia funcția de adjunct al lui. Secretara i-a zis că directorul are în birou o mică ședință, dar, cunoscând firea nerăbdătoare și hotărâtă a Alexandrei, a bătut totuși la ușă și l-a anunțat pe șef de sosirea Anohinei. Directorul a invitat-o imediat în birou. Când Alexandra a intrat acolo, a văzut că, pe lângă el, mai stăteau 3 bărbați. Ai venit la timp, a zâmbit directorul. Tocmai voiam să trimit după tine. Uite, faceți cunoștință, sunt noii noștri angajați. Alexandra și-a plimbat privirea indiferentă pe fețele bărbaților și l-a privit întrebător pe director. Acesta i-a prezentat pe rând pe fiecare dintre cei prezenți și a spus că ei reprezintă nucleul noului lor serviciu de securitate informatică. Ei, în sfârșit, a rostit Alexandra sever, că concurenții noștri se simt în calculatoarele noastre ca la ei acasă. De cât timp aveți nevoie ca să vă puneți la punct cu treaba? S-a uitat întrebător la cel mai în vârstă dintre bărbați, hotărând că el trebuie să fie principalul dintre ei. Dar acesta și-a mutat privirea spre colegul lui mai tânăr și l-a întrebat. Mihail, ne descurcăm în vreo 2 zile? În câteva ore lămurim totul, a spus cu siguranță tânărul de aspect simplu, îmbrăcat într-un tricou ieftin și lipsit de gust. Alexandra l-a privit cu îndoială. Omul acesta nu îi inspira o încredere deosebită, iar ea se înșela foarte rar. Peste câteva minute, cei 3 nou veniți au plecat la locurile lor de muncă, iar Alexandra a rămas în birou cu directorul. I-a comunicat că e gata să preia funcția de adjunct și și-a exprimat îndoiala în privința capacității noilor angajați din departamentul de informatică de a face față sarcinilor care le stau în față. Ivan Sergeevici,
a spus Sasha nemulțumită. De unde i-ați scos pe ăștia? Unul e prea bătrân, cu greu mai e la curent cu ultimele evoluții. Ceilalți doi sunt niște tineri mărginiți, evident de la țară. De când au început să se nască la sat genii ale calculatoarelor? Șașenca, de ce nu poți înțelege oare că oamenii de la țară adesea știu și pot mai mult decât cei de la oraș? Iar în ceea ce îi privește pe ăștia care tocmai au stat aici, sunt cei mai buni specialiști în domeniul securității. Se vede, a strâmbat Alexandra din buze într-un rânjet disprețuitor. Mai ales cel în tricoul ieftin. Dacă e super specialist, de ce nu și-a câștigat până acum bani măcar pentru un costum ca lumea? Măcar unul cu care să vină să se angajeze la o editură serioasă. Directorul a clătinat din cap. Dar tu n-ai văzut niciodată un tricou al unui specialist de vârf? A zâmbit el. Oamenilor deștepți și bogați nu le trebuie să-și etaleze bogăția sau competența. Hai să judecăm nu după aspect, ci după rezultatele muncilor. Bine, a răspuns Sasha și a trecut la discutarea chestiunilor urgente. Iar peste o oră și jumătate, în biroul ei, a bătut chiar acel nou venit care o uimise cu tricoul lui ieftin. Nu doar tricoul, ci și blugii cu Adidas lui erau la fel de simpli și ieftini. Trebuie să discut ceva cu dumneavoastră, a spus bărbatul degajat, iar Alexandrei i-a displăcut faptul că în vocea lui nu se simțea respectul cuvenit la care se obișnuise de-a lungul anilor de conducere. Vorbea cu ea la fel cum ar fi vorbit cu o femeie de serviciu. Vă ascult, a spus Alexandra rece, făcându-i semn celui intrat spre fotoliul din fața ei. Acesta s-a așezat și a spus: Trebuie să vă spun, Alexandra Vladimirovna, că scurgerea de informații din editură e legată de funcționarea calculatorului dumneavoastră personal. Bărbatul o privea atent în ochii pe Alexandra, ca și cum ar fi încercat să înțeleagă dacă ea transmitea intenționat date concurenților sau era vorba de mâna geniilor calculatoarelor. Cum îndrăzniți? S-a revoltat Alexandra. Îmi verific zilnic calculatorul de programe periculoase. Totuși, fișierele periculoase sunt concentrate tocmai pe calculatorul dumneavoastră, a insistat sigur pe el noul angajat. Alexandrei i s-a făcut rău. Povestiți-mi mai detaliat, a poruncit ea. Bărbatul nu s-a lăsat drugat și a povestit că, pe lângă calculatorul ei, scurgerea de date se produce prin încă 2 canale, dar prejudiciul principal companiei îl aduce chiar calculatorul ei. E la dispoziția dumneavoastră, a sărit Alexandra în picioare mânioasă. Faceți în așa fel încât în calculatorul meu să nu mai existe nicio amenințare. Alexandra era descumpănită. Lucrase atâția ani în această editură, nu-și precupețise timpul și forțele ca ea să prospere, să fie cea mai sigură și de succes. Și dintr-o dată se dovedea că, din vina ei, editura suferea pierderi și pierdea clienți, căci totul era stocat pe calculatorul ei. A fost o adevărată lovitură pentru ea. Stătea într-o cafenea și aștepta un telefon de la specialistul în calculatoare. I se părea că îl cheamă Mihail. Alexandra nu prea credea că avea să se descurce repede cu calculatorul ei, deși cel mai mult o interesa cine erau acei răufăcători care îndrăzniseră să atenteze la calculatorul ei. A trecut aproape o oră și Mihail a sunat-o spunându-i că a terminat munca principală și rugând-o să se întoarcă în birou. Alexandra a fost uimită că, în acel scurt răstimp, el nu doar deconectase nodurile deteriorate, ci reușise să afle și de unde veniseră atacurile. Și, deși răufăcătorii făcuseră tot posibilul să șteargă urmele digitale, Mihail a numit 3 companii care atacaseră calculatorul Alexandrei. Ea le cunoștea foarte bine, nu erau simpli concurenți. Una dintre companii îi făcuse recent o propunere tentantă, promițându-i un salariu mare și o funcție dacă ar fi trecut la ei. Erau adversari foarte serioși, dar Alexandra nu se aștepta ca ei să coboare la un asemenea nivel. S-a supărat foarte tare. Mihail i-a văzut starea și a încercat să o mai liniștească puțin. Nu vă mai supărați atât, i-a spus el zâmbind. E un lucru obișnuit, mai ales în companiile mari, cu profituri mari. Reparăm totul și nu se va mai repeta așa ceva.
Nu cumva ești prea sigur pe tine?" l-a privit sever Alexandra, măsurându-i cu o privire grăitoare ținuta extrem de modestă. Dar tânărul, se pare, n-a înțeles sensul privirii ei și a continuat să zâmbească liniștit. Verificați, sunt profesionist în meseria mea, a spus Mihail simplu și modest. Dacă vă spun că nu-i nimic complicat, înseamnă că problema va fi rezolvată în următoarele zile. Nu doar că vom curăța toate calculatoarele, dar vom instala și o protecție atât de puternică încât niciun răufăcător nu o să pătrundă. Fiți sigură. Aș vrea să vă cred, a rostit Alexandra printre dinți, simțind cum siguranța lui Mihail îi se transmitea încet și ei. Pe suflet i s-a făcut ceva mai ușor. A apărut speranța că problema apărută pe neașteptate se va rezolva în curând, iar odată cu asta va dispărea și sentimentul de vinovăție că nu-și supraveghease propriul calculator. Țineți-mă la curent, a spus Alexandra și a dat din cap, dându-i de înțeles interlocutorului că serviciile lui nu-i mai sunt necesare aici. Seara, stând acasă la ea, la bucătăria ei mare și frumoasă, la masă, Alexandra s-a surprins gândindu-se la Mihail, cel care se ocupase azi de calculatorul ei. S-a smuls din gândurile acelea involuntare și a decis imediat că și amintise de acest om simplu doar pentru că o surprinsese neplăcut apărând la editura lor prestigioasă într-o ținută atât de neprezentabilă. Dimineața zilei următoare a fost foarte încordată. În departamentul Alexandrei au sosit deodată 2 comenzi mari de la clienți, iar ea a discutat cu subalternii momentele cheie de lucru. Până au rezolvat toate chestiunile, se făcuse seară. Alexandra se pregătea să plece acasă, când ușa biroului ei s-a deschis și, fără menajamente, a intrat Mihail. Avea în mâini un pahar mare cu cafea fierbinte și o farfurie acoperită cu un șervețel. Bună seara, Alexandra Vladimirovna!" A zâmbit puțin stânjenit bărbatul, punând în fața ei cafeaua și farfuria cu 2 bucăți de pizza. Trebuie neapărat să vorbesc cu dumneavoastră. I-a explicat că toată ziua încercase să discute cu ea despre faptul că el și colegii lui îi asamlaseră un calculator nou, mult mai puternic decât cel din biroul ei actual, dar ea fusese atât de ocupată încât el riscase să o rețină câteva minute la locul de muncă pentru a discuta chestiunea, aducându-i totodată și o gustare, fiindcă știa că azi n-a avut timp nici măcar de prânz. Eu nu mănânc pizza, a spus Alexandra cu îngânfare, împingând farfuria deoparte. Nu suport fast food-ul. Rețin, a zâmbit Mihail. Ei, cum rămâne cu schimbarea calculatorului? Dacă îmi dați undă verde, până mâine dimineață totul e gata. Adică aveți de gând să lucrați noaptea? A întrebat Alexandra, savurând cu plăcere cafeaua. Pe mine nu mă așteaptă nimeni acasă, așa că pot să întârzi câteva ore, a răspuns bărbatul. Alexandra era prea obosită ca să se mai gândească la ceva, așa că i-a spus lui Mihail să facă așa cum consideră el mai bine pentru treabă. Deci, mâine dimineață o să aveți un calculator nou, a promis Mihail. O să vin și o să vă explic diferența dintre cel vechi și cel nou. Sunt sigur că o să vă placă. Alexandra a dat abia perceptibil din cap și și-a luat rămas bun. Tot drumul spre casă, conducându-și mașina scumpă, s-a gândit la Mihail. Era ceva la el care atrăgea atenția, dar Alexandra nu putea în niciun fel să înțeleagă ce anume. Se întâlneau periodic. Discuțiile se învârteau mereu în jurul programelor de calculator, al securității, al noilor posibilități. Iar într-o zi, Mihail i-a spus deodată: Alexandra Vladimirovna, nu v-a spus nimeni niciodată că o femeie nu trebuie să muncească atât de mult ca dumneavoastră? Nu vă cruțați deloc. Alexandra a zâmbit ironic și a răspuns dur: Nu-mi pot permite asta. Am prea multe probleme și trebuie rezolvate. De asta trebuie să muncesc atât de mult. Spunea adevărul. Sașa înțelegea foarte bine că fratele ei, Andriușca, care lucra ca automecanic, nu avea să câștige niciodată bani pentru o locuință separată, așa că strânsese aproape toată suma necesară pentru a-i cumpăra un apartament cu 3 camere pentru tânăra lui familie. Cu fratele mai mic, Chiriușca, era mai simplu.
El învăța la o școală militară și urma să primească ulterior o locuință de serviciu. Ei bine, Sasha tot se simțea obligată să-și ajute frații, căci era cea mai mare și, mai mult decât atât, cea mai împlinită din familie. De fapt, problemele femeilor frumoase ar trebui rezolvate de bărbații lor, a spus Mihail puțin stânjenit, zâmbind. Nu o să cred niciodată că nu aveți admiratori. Bărbatul atinsese un subiect interzis. Alexandra nu avea de gând să discute despre viața personală cu nimeni. L-a măsurat pe Mihail cu o privire rece și a întrebat bagiocoritor. Nu cumva pe tine te ai în vedere când vorbești despre admiratori? Îmi imaginez cât ai reușit să rezolvi. Nu se aștepta ca vorbele ei să-l rănească atât de tare pe Mihail. El și-a plecat privirea și s-a stânjenit teribil. Ei, ce spuneți, Alexandra Vladimirovna? A răspuns el vinovat. Nici măcar în gând nu mi-a trecut așa ceva. Lângă o femeie atât de rafinată ca dumneavoastră, ar trebui să fie un bărbat de succes și solid. Asta nu-s eu. Eu sunt un flăcău simplu de la țară și nu-mi fac iluzii deșarte. Alexandra a regretat imediat că fusese atât de dură cu el. Acest om simplu și bun nu merita ironii și bagiocură la adresa lui, căci vorbise și făcuse totul din suflet, cu bunătate și simplitate. Scuzați-mă, Mihail, sunt uneori foarte tăioasă, a rostit Alexandra, gândindu-se că e prima dată în viață când cere cuiva iertare. Nu se considerase niciodată vinovată sau greșită. A cere iertare nu era printre principiile ei. Nu înțelegea ce anume o făcuse să se schimbe de data asta, dar pe suflet i se făcuse, dintr-un motiv oarecare, greu. A regretat pentru prima dată că fusese nepoliticoasă cu cineva și încă pe nedrept. Acasă, Alexandra a hotărât că mâine avea să încerce să atenueze impresia pe care Mihail și-o făcuse despre ea, aceea de șefă grosolană, needucată și capricioasă, și avea să încerce de acum înainte să vorbească cu el de la egal la egal, calm, prietenos, la obiect, așa cum vorbea și el cu ea. Dar Mihail, toată ziua următoare, n-a mai venit deloc la ea și nici n-a sunat-o. Chiar și atunci când trebuia rezolvat o chestiune serioasă legată de instalarea unui program nou pe calculatorul ei, i-a trimis un subaltern, nu a venit el însuși. Așa a continuat o săptămână întreagă. Alexandra nu-și găsea locul. Înțelegea că, în viața ei, existau foarte puțini oameni care o tratau cu sinceritate și bunătate, care o acceptau așa cum era, fără să o judece, fără să o condamne pentru nimic. Mihail era unul dintre ei, iar ea fusese atât de neatentă și îi vorbise urât. Alexandra înțelegea că sufletul ei nu avea să se liniștească până când Mihail nu avea să o ierte și să înceapă din nou să treacă pe la biroul ei ca și înainte. L-a sunat la departament și i-a cerut să vină urgent la ea. Permiteți, Alexandra Vladimirovna. Ușa biroului s-a deschis și în prag a apărut Mihail. Aveți vreo întrebare? Bărbatul o privea pe Alexandra calm și indiferent. Nu. Alexandra i-a fost nespus de greu să spună ce voia să spună. N-am nicio întrebare pentru dumneavoastră. Doar vreau să vă cer iertare pentru grosolănia mea. Înțeleg că am greșit, dar nici dumneavoastră n-aveți dreptate să vă supărați atât de mult timp pe mine. V-am explicat că nu sunt cea mai stăpânită persoană, dar n-am vrut să vă jignesc. Alexandra Vladimirovna, de unde ați scos că sunt supărat pe dumneavoastră? A întrebat mirat Mihail. Nimic de genul ăsta. Pur și simplu, am înțeles că prezența mea vă irită. Nu-i în firea mea să mă duc acolo unde nu sunt binevenit. Atât. De unde ai scos că nu ești binevenit aici? A izbucnit Alexandra și a simțit cum o roșeață îi năvălește în obraj. Nu înțelegea ce se întâmplă cu ea, dar simțea că își pierde controlul asupra ei însăși și asupra situației, așa că a hotărât să încheie discuția cât mai repede. S-a întors spre fereastră și a spus reținut: Vă rog ca de acum înainte să nu mai trimiteți subalterni, ci să rezolvați chestiunile direct cu mine atunci când e vorba despre departamentul meu. Am înțeles, a răspuns Mihail. Pot să plec? Ea a răspuns afirmativ. Iar când ușa s-a închis în urma lui Mihail, s-a apropiat de oglindă, chipul îi ardea. Ochii îi străluceau cu o lucire nefirească și neobișnuită. Doamne, ce-i cu mine? A închis ochii. Oare m-am îndrăgostit? Nu,
Așa ceva e imposibil. Dar totul înăuntrul ei striga că așa este. Inima îi bătea nebunește, respirația îi se pierdea, gândurile îi se încălceau. Nu putea înțelege dacă e bine sau rău că s-a îndrăgostit. Și ce avea să se întâmple acum? Ce trebuia să facă mai departe? Cum să se poarte cu Mihail? Mihail s-a întors de la muncă în modestul lui apartament cu o cameră târziu, seara. Nu putea să adoarmă. Din minte nu ieșea acea Alexandra Vladimirovna, ciudată și imprevizibilă, dar atât de fermecătoare. Erau de vârstă, dar el înțelegea că ea reușise mult mai mult în viață decât el. Își dădea seama că astfel de femei extraordinare își aleg tovarăși de viață pe măsura lor. Știa deja că nu e măritată, că are o casă mare într-un cartier de vile, o mașină scumpă și perspective mari în față. El își atinsese deja plafonul. Era șeful departamentului de informatică al editurii, unde lucra de aproape 3 luni. Mihail își recunoscuse de mult că Alexandra îi place, dar, spre deosebire de majoritatea oamenilor, înțelegea că ea nu e chiar atât de simplă pe cât părea. La muncă era cunoscută drept o șefă dură, fără compromisuri. Dar sensibilul și subtilul Mihail vedea foarte bine că, sub asprimea ei, ascundea cu grijă vulnerabilitatea, temerile constante, durerea singurătății. Mihail își mărturisea că, dacă ea ar fi fost o angajată obișnuită a companiei, ar fi încercat să se apropie de ea, dar cunoscând situația reală, înțelegea că ea merita mult mai mult decât putea el să-i ofere. Mihail nu avusese niciodată o părere prea bună despre sine și iată-l acum, culcat, treaz, în pat, privind pe fereastră luna uriașă, care strălucea puternic în geamul lui, amintindu-și de toată viața lui, simplă și uneori grea. Se născuse într-un sat frumos. Cândva, Dubrovka se auzea în toată împrejurimea. Aici fusese un colhoz mare și prosper. Din alte sate, oamenii plecau la oraș în căutarea unui trai mai bun. Dar din Dubrovka, niciodată. Dimpotrivă, aici veneau în fiecare an familii tinere noi. Își construiau case, își întemeiau familii. Odinioară satul avea de toate. Dispensar cu medic și asistentă, școală, club, bibliotecă sătească. Iar iarna, în piața din fața clădirii primăriei, chiar turnau un patinoar, unde seara patinau copiii și tinerii. Dar timpurile se schimbă. În anul în care Mihail termina liceul, într-o zi profesorul de informatică l-a rugat să rămână după o oră. Când au rămas singuri în clasă, profesorul i-a amintit. Mișa, ești în ultimul an. Ce planuri ai pentru viitor? Unde vrei să dai admitere? Mihail l-a privit mirat pe profesor și a întrebat în glumă. Glumiți, Ivan Ilici? Doar am rămas cel mai mare din familie. Fără mine, părinților o să le fie greu. Să învețe cei mici, iar eu mă descurc și la sat. Tata m-a învățat să conduc tractorul. După școală mă fac tractorist. Pot și cu combina și cu camionul, doar că trebuie să-mi fac permis. Bătrânul profesor a înțeles că băiatul încăpățânat luase deja o decizie, așa că nu și-a mai pierdut timpul degeaba și, după ce a mai discutat puțin cu tânărul, l-a lăsat să plece, iar seara a trecut pe la părinții lui Mihail ca să discute cu ei. Ivan Ilici le-a povestit că, după părerea lui, fiul lor e un geniu al calculatoarelor. Doar el repară pentru tot satul tot ce se strică, fiare de călcat, televizoare, mopede, chiar și telefoane cu taste. Altfel de telefoane nu văzuserăm noi vreodată în sat. Iar dacă ar apărea gadgeturi ca la oraș, sunt sigur că Mișca s-ar descurca repede și cu ele. Și nimeni nu l-a învățat, spunea profesorul fără să-și ascundă admirația față de adolescent. Mihail era elevul lui preferat. Profesorul era încântat că băiatul ajungea singur la toate. Iată-l acum, argumentând cu înflăcărare, în fața tatălui și a mamei băiatului, că acesta are minte luminată, că fiul lor e neobișnuit de perseverent, curios din fire și prinde totul din zbor. Ivan Ilici stătea ca un zid pentru favoritul lui.
Îi privea pretențios pe tată și pe mama lui Mișa și le spunea sever: băiatul are talent. Din el va ieși un programator excelent. Îi veți irosi capacitățile dacă nu îl trimiteți mai departe la învățătura. Vorbele profesorului i-au tulburat pe părinți. Tatălui Mihail lucrase toată viața ca tractorist în colhoz. Mama muncea de asemenea de dimineață până seara, era mulgătoare la fermă. Munca lor era grea, așa că grija de gospodărie cădea mereu pe umerii copiilor mai mari. Mihail creștea vânjos, puternic, voinic. Așa că, încă de la 12 ani, părinții îi încredințau munci serioase în gospodărie. Putea și săpa grădina și smulge din rădăcini un tufiș uscat și căra apă la baie și avea grijă de animale și supraveghea cei 3 copii mai mici. Acum, ascultându-l pe Ivan Ilici, părinții au mărturisit că nici nu se gândiseră să-și lase fiul să plece la oraș la studii. Erau siguri că el însuși visa să rămână definitiv la sat. Nu observaseră niciodată la el vreo atracție spre viața ușoară de la oraș. Cum să rămânem noi fără Mișca?" a întrebat-o mama pe profesor descumpănită. Eu fără el sunt ca fără mâini." Profesorul a privit-o mustrător pe femeie și a spus: fiul dumneavoastră are talent. Se poate spune că e un geniu al calculatoarelor. Le predau copiilor programare după programa școlară, iar el rezolvă toate temele mele ca pe niște semințe și scrie programe pe care numai după facultate reușesc oamenii să le creeze. Deci, gândește-te bine, Petrovna. Profesorul nu și-a ascundea nemulțumirea față de refuzul încăpățânat al părinților lui Mișa de a înțelege că băiatul are un potențial mare, că soarta lui ar putea fi mult mai norocoasă decât viața grea a părinților care nu văzuseră în viață nimic altceva decât muncă istovitoare. Îți spun sincer, Petrovna, a continuat profesorul, înțelegând că decizia stă la ea. Nu se cade să lași un copil talentat la sat de dragul ajutorului în gospodărie. Vă descurcați voi singuri. Voi v-ați transformat fiul într-un muncitor, dar el poate avea un viitor măreț. Profesorul înțelegea foarte bine că părinților nu le convenea să-și lase acasă ajutorul lor de nădejde. Dar Ivan Ilici era convins că Mihail putea realiza mult în viață dacă primea educație. Fie că Ivan Ilici a fost foarte convingător, fie că mama și tatăl înțelegeau și ei că fiul lor are dreptul să învețe mai departe după școală, dar dimineața i-au anunțat lui Mișa să se pregătească să dea admitere la institut, la specialitatea programator. Și abia atunci au înțeles că profesorul Ivan Ilici îl cunoștea pe fiul lor mult mai bine decât ei, proprii părinți. Auzind de la părinți că trebuie să se pregătească pentru admiterea la facultate, Mișa a strălucit de bucurie și a mărturisit imediat că visa să se facă programator, dar se temea să pomenească despre asta, înțelegând cât de mult aveau nevoie părinții de ajutorul lui. Dar din moment ce ei hotărâseră că el trebuie să învețe mai departe, avea, desigur, să facă așa cum voiau ei. Mișa le-a povestit sincer celor apropiați că, pentru orice eventualitate, deja cercetase câteva facultăți la care ar fi putut da admitere și le-a promis că părinții nu vor regreta că l-au lăsat să plece. Nu avea să învețe doar, ci avea să și muncească. Avea să le trimită bani ca mama să stea mai puțin la fermă și mai des acasă cu copiii. Părinții nu se îndoiau că așa avea să fie. Mihail era om de cuvânt. Și așa s-a și întâmplat. La început, băiatul a învățat la institut, iar seara făcea muncă suplimentară. Ce nu a fost, curier, ospătar la un restaurant de tip fast food și chiar femeie de serviciu de noapte în vagoanele de la depoul feroviar. Banii câștigați îi ajungeau să lege binele de rău, dar reușea mereu să trimită ceva acasă, în sat, părinților. Iar în ultimul an de institut, Mihail a fost invitat la o mare companie IT, unde a lucrat 7 ani lungi. Ar fi lucrat acolo și mai departe, dacă nu ar fi fost un lucru. Conducerea îl folosea fără scrupule pe talentatul și niciodată refuzatul programator în cele mai complicate proiecte. Mihail muncea foarte mult și câștiga binișor, dar nici nu bănuia că nu îi se plătea tot ce merita. Conducerea presupunea că flăcăul simplu de la țară nu văzuse niciodată bani mari.
și că ar trebui să fie mulțumit cu suma care îi acoperea toate nevoile. Astfel, Mihail primea exact jumătate din salariul care îi se cuvenea de fapt. A aflat asta complet întâmplător de la un coleg care văzuse statul de plată real și a înțeles că Mihail e păcălit. Mihail a fost șocat de necinsta conducerii sale. Discuția cu șeful a ieșit sinceră, dar foarte neplăcută și descumpănitoare. Mihail, tu doar nu te supăra, a spus calm impozantul Valeri Sergeevici, șezând la birou într-un fotoliu comod de piele și jucându-se cu mătănii scumpe de agat aduse de curând dintr-o lungă călătorie prin India. Dar recunoaște, câștigi destul ca să nu duci lipsă de nimic. V-am avut încredere, Valeri Sergeevici, a spus dur Mihail, iar dumneavoastră, se pare, tot timpul nu mi-ați plătit tot ce mi se cuvenea. Îmi dau demisia. Căutați-mi înlocuitor. Stai, Mișa, nu te aprinde, a sărit ca ars Valeri Sergeevici, auzind vorbele despre demisia celui mai bun angajat al său. De ce te-ai supărat atât? Acum îi spun contabilei să recalculeze totul, să se verifice iar. Poate contabilitatea a greșit, se mai întâmplă, cât vrei. Atât cât nu mi-ați plătit, a spus Mihail. Altfel, nu am nevoie de nimic. Nu am nevoie de pomeni. Șeful a sunat imediat contabilul șef și a poruncit să recalculeze salariul specialistului său de vârf. Dar să știți, oricum îmi dau demisia, l-a avertizat Mihail. Nu vreau să lucrez cu oameni care nu-și respectă subalternii. Mihail și-a depus demisia chiar în ziua aceea și a simțit că își pierduse orice interes pentru muncă. Lucra la un proiect important și în paralel conducea un al doilea, dar acum îi era indiferent când și cum aveau să se termine lucrările la ele. A hotărât pentru sine că se detașează de departament și pur și simplu va sta cele 2 săptămâni obligatorii dacă nu îi se semna demisia imediat. Dar conducerea nu se grăbea să se despartă de programatorul lor de frunte. Deja a doua zi, în contul lui Mihail a intrat o sumă foarte frumoasă. Bărbatul a rămas chiar descumpănit. Nu avusese niciodată atâția bani. A decis ca, de îndată ce va pleca de la locul de muncă, să meargă la sat, la părinți, apoi să înceapă să-și caute un nou loc de muncă. Șeful lui, încrezut, Valeri Sergeevici, nu se îndoia că, după ce banii intrau în contul lui Mihail, acesta se va răzgândi și își va retrage demisia. Dar tânărul bărbat nu și-a schimbat decizia. Au trecut 2 săptămâni și a primit calculul final. Imediat a plecat spre satul natal. Mihail nu-și vizitase familia de câțiva ani, fusese foarte ocupat la muncă. În acest timp, la ai lui se petrecuseră mari schimbări. Fratele mijlociu, Kiril, se însurase și acum el și soția lui așteptau un copil. Sora lui Bocica se măritase și născuse deja 2 fetițe. Fratele mai mic, Oleașca, urma să facă nunta iarna. Mișa, ei dar tu, când o să ne prezinți fata ta? A întrebat sora Liubasa cu un zâmbet șiret. Nu se îndoia nicio clipă că simpaticul, viteazul și serios fratele ei Mihail se bucura de atenția frumuseților din capitală. Doar era atât de corect, sufletist, de nădejde. Doar orice fată s-ar duce cu unul ca el, gândea Liubasa, cunoscându-și bine fratele. Dar, drept răspuns, Mihail a ridicat vinovat din numeri și a recunoscut că n-are pe nimeni. În primul rând, trebuia să muncească foarte mult. Nu avea vreme să meargă la întâlniri. Iar în al doilea rând, la compania unde muncise mai bine de 7 ani, erau multe femei tinere, dar toate, ca alese, deștepte, frumoase, la modă. Toate orășence, sofisticate, manierate. E adevărat, printre ele erau și câteva fete de la provincie, dar la asemenea simpli precum Mihail nu se uitau. Toate, ca una, visau să se aranjeze bine la oraș și căutau partide avantajoase. Pentru ele, Mihail era prea simplu. Nu ascunsese niciodată că era originar dintr-un sat pierdut. Simțea foarte bine că originea și înfățișarea destul de modestă nu produceau o impresie deosebită asupra reprezentantelor sexului frumos, așa că nu întreprindea încercări serioase de a avea o relație romantică, iar în afară de muncă
nu avea unde să cunoască pe altcineva. Nu se ducea nicăieri, nu prea era pe undeva, capul îi era mereu ocupat de muncă. Mărturisirile lui Mihail au întristat pe toți membrii familiei. Părinții, frații și sora înțelegeau că îi datorează mult lui Mihail. El nu uitase niciodată promisiunea făcută cu mulți ani în urmă de a-i ajuta și le trimitea mereu bani și cadouri de sărbători. Orice s-ar fi întâmplat în familie, el venea mereu primul în ajutor. Iar ai lui își doreau foarte mult ca, în sfârșit, el să trăiască pentru sine, să devină fericit, să-și întâlnească jumătatea. Iar eu m-am gândit așa, a spus Mihail stânjenit într-o zi, la masă, unde la părinți veniseră toți frații lui și sora cu fiii lor. Din moment ce vreau să rămân aici câteva luni, o să-mi caut o mireasă dintre fetele de la sat. Cele de-ale noastre îmi sunt mai apropiate. Vorbă cu cap, băiete, s-a bucurat mama zâmbind mulțumită. Toate cunoștințele mă întreabă dacă nu ți-ai găsit vreo iubită la oraș. Le placi fetelor noastre. Ele sunt mai bune decât cele de la oraș, și sufletiste, și înțelegătoare, și harnice, și fac imediat copii. Iar fițele alea de la oraș doar visează la bărbați bogați sau vor ele însele să fie șefe. Te chinuiești cu una ca asta până îndeplinești toate capriciile. Toată familia a aprobat dorința lui Mihail de a-și găsi jumătatea printre sătencele nemăritate. Toate au început să se gândească în minte care dintre fetele necăsătorite din sat i s-ar potrivi lui Mihail. Nimeni din familie nu se îndoia că atenția lui avea să fie primită cu bucurie. Dar planurilor simple și bune ale lui Mihail nu le era dat să se împlinească. La 3 zile după luarea deciziei hotărătoare de a-și căuta soție printre fetele singure din sat, l-a sunat pe neașteptate un bărbat necunoscut. Acesta s-a prezentat drept adjunctul directorului unei cunoscute edituri din capitală. Bărbatul i-a povestit că editura lor caută de mult timp un programator talentat. Aflase complet întâmplător despre Mihail, se interesase de el și rămăsese încântat. Le trebuia exact un om ca el, competent, de încredere, principial. Cel care sunase a declarat că vrea să-l invite pe Mihail la un post vacant deschis. Când i-a spus condițiile de muncă la editură și mărimea salariului, Mihail a înțeles că exact asta îi trebuia. A promis să vină peste o săptămână, hotărând că chestiunea căutării unei mirese o va amâna încă vreo 2 ani, până se va acomoda la editură și va arăta acolo de ce e în stare. Cei apropiați ai lui Mihail s-au întristat aflând că pleacă, dar nu au îndrăznit să-l convingă să rămână, înțelegând că el știe mai bine cum să procedeze. Totuși, Liubasa a hotărât să-i facă fratelui ei o mică observație. La una dintre întâlnirile din casa părintească, ea, cu simplitatea ei caracteristică, i-a declarat fratelui: Mișa, eu desigur nu mă pricep la branduri și trenduri, dar ochi am. Mă uit la televizor, pe internet, cum se îmbracă oamenii de succes din marile orașe și văd că tu ești departe de ei. Doar ai bani pentru haine bune. Hai să te îmbrăcăm. După tine umblă asemenea companii, iar tu arăți ca un măturător. Sora îi dovedea fratelui că bărbații moderni de succes umblă în costume frumoase și la modă, care le stau de minune, poartă pantofi scumpi și ceasuri de firmă cunoscută și conduc mașini străine tari. Mihail și-ar putea permite asta, dar dintr-un motiv oarecare continua să fie modest. Bărbatul a ascultat-o pe sora lui și a zâmbit. Iubasa, eu nu sunt așa, a spus el. Ceasurile sunt pentru a afla ora, iar oamenii bogați le cumpără ca să-și dea importanță, să-și formeze o imagine de om de succes. Același lucru se poate spune despre costume, mașini și case. Viața de fațadă în capitală e un trend, dar nu pentru toți, ci doar pentru cei care nu reprezintă nimic interesant prin ei înșiși, dar au bani mulți. Așa că își modelează o imagine inventată. Eu vreau să rămân eu însumi. Iubasa nu era de acord cu Mihail și se certa aprig cu el. Își dorea foarte mult ca el să devină de-al lor, printre cei bogați și celebri, dar Mihail doar glumea. Iar peste o săptămână a plecat spre modestul lui apartament cu o cameră din capitală, pe care îl cumpărase cu 1 an înainte cu banii câștigați la companie.
Mihail își amintea bine cum se angajase la editură și cum o văzuse pentru prima dată pe Alexandra în biroul directorului. Stătea cu ochii deschiși și privea pe fereastră. Luna cea mare se ascunsese deja, iar afară se lumina de ziua. Iar el tot se gândea și nu putea în niciun fel să înțeleagă ce să facă mai departe și cum să se poarte cu Alexandra. I se părea că îi place, dar Mihail nu putea crede asta. Era prea simplu și lipsit de interes pentru domnișoarele din capitală, iar Alexandra era ceva aparte. Se vedea că nu iese din saloanele de înfrumusețare, se îmbracă frumos, scump și cu stil. Gândindu-se puțin, a hotărât că ea nu e deloc pereche pentru el, așa că trebuia să înceteze să se mai gândească la ea și să nu-și facă planuri irealizabile. Și, în general, venise la editură ca să muncească, nu ca să-și rânduiască viața personală. Iar peste 2 săptămâni, editura a sărbătorit un corporativ dedicat celor 20 de ani de la înființarea companiei. În toiul veseliei, la masa lui Mihail, unde stăteau informaticienii, s-a așezat secretara directorului Kira. Era bine dispusă și îi arăta atenție lui Mihail. Alexandra, care îl privea pe Mihail toată seara de la locul ei, nu a suportat atenția sporită pe care blonda tânără și strălucitoare i-o arăta. Și când Kira l-a invitat la deja al 5-lea sau al 6-lea dans, Sasha s-a ridicat de la locul ei. S-a apropiat de masa informaticienilor și, râzând, i-a spus lui Mihail că a venit să-l salveze de o admiratoare enervantă. L-a invitat pe bărbat la masa ei. Toată seara au vorbit, iar când corporativul s-a terminat și lumea a început să se împrăștie, Sasha i-a propus lui Mihail să treacă pe la ea, în vizită, la un ceai. Mihail s-a mirat. Era deja trecut de ora 1 noaptea, dar n-a riscat să refuze propunerea. A fost impresionat de mărimea și frumusețea casei unde l-a dus Alexandra. A spus că, dacă va reuși vreodată să câștige bine, își va cumpăra și el o vilă, își va lua părinții bătrâni la el, ca măcar la sfârșitul vieții să se odihnească și să trăiască în plăcere, fără munci grele, griji și necazuri. Alexandrei a fost foarte teamă că el o va întreba acum despre părinții ei, așa că a schimbat repede subiectul. Au băut ceai toată noaptea, au admirat răsăritul și n-au mai putut să se sature de vorbă. Mihail o privea pe Alexandra mirat și era uimit că, acasă, ea nu semăna deloc cu ea însăși de la birou. Aici era simplă, blândă, zâmbitoare și chiar puțin nedumerită și stânjenită. Dimineața, Mihail a început să-și ia rămas bun și Sasha i-a spus: "Azi e duminică, hai să ne plimbăm după amiază prin parc." Cu plăcere, s-a bucurat Mihail. Și în același timp s-a mirat, dar tot nu credea că ar putea să o intereseze pe Alexandra ca bărbat. Erau totuși foarte diferiți. Au mai trecut 2 luni, iar Sasha și Mihail s-au apropiat definitiv. Nemai ascunzându-se, plecau deja împreună de la birou la sfârșitul zilei de lucru. În colectiv se mirau, șușoteau și se certau cum se va termina acest roman atât de neașteptat. Toți se înclinau spre versiunea lui Andrei, cel care îl invitase pe Mihail să lucreze la editură. Andrei a afirmat cu convingere că totul se va termina cu o nuntă. În primul rând, pentru că Mihail era un om foarte bun. Din el urma să iasă un soț și tată excelent pentru viitorii copii. Iar în al doilea rând, pentru că Alexandra era prea serioasă și chibzuită ca să se împrăștie relații fără rost. Andrei s-a dovedit a avea dreptate. Lucrul acesta a devenit clar când, într-o zi, Mihail le-a spus subalternilor lui că își ia o săptămână de concediu, se duce în satul natal să-i prezinte pe logonica lui, Sașenca, părinților. Alexandra și Mihail plănuiau să plece împreună, dar pe neașteptate, la departamentul de publicitate a sosit o comandă foarte scumpă și complicată și Sasha a fost nevoită să întârzie 2 zile. Mihail a hotărât să plece mai devreme. Voia să pună casa în ordine cât mai mult, ca ea să nu-i pară logonicei lui prea sărăcăcioasă după vila ei luxoasă. Sasha a terminat treaba în 2 zile. Seara l-a sunat pe logodnic și l-a anunțat că ajunge a doua zi pe la ora 5 după amiaza. Toată noaptea de emoție, fata n-a putut închide ochii, dar nici nu a putut aștepta până seara, așa că dimineața a luat un taxi și a plecat spre sat.
Era în jur de ora 11 când taxiul a lăsat-o la marginea satului. Sasha însă își ceruse asta. Voia să-și mai potolească puțin emoția. Inima îi bătea nebunește tot drumul până la sat. Gândurile îi se încălceau. Chiar și mâinile îi tremurau de încordare și de neștiința cum avea să fie primită acolo. Se temea foarte tare că nu le va plăcea părinților lui Mihail, iar el era atât de atașat de ei, prețuia atât de mult părerea tatălui și a mamei, încât ar fi putut renunța la nuntă dacă familia s-ar fi pus împotriva Sașei. Fata se temea să nu li se pară o iubitoare de lucruri și bijuterii scumpe, de saloane și distracții, răsfățată și interesată. Sasha știa că sătenii adesea gândesc așa despre femeile de succes din oraș și nu voia deloc să se formeze aceeași impresie și despre ea. Se îmbrăcase intenționat cu o rochie ieftină, simplă, și își legase părul în coadă, fără pretenții. Fără machiaj, fără parfum, doar o geantă cu daruri și cadouri pentru numeroasa rudenie a lui Mihail. Nu uitase pe nimeni, nici de părinți, nici de frați și soră, nici de nepoți. Pregătise pentru fiecare câte o surpriză. Sasha mergea agale pe strada satului, citind numerele caselor. Când s-a apropiat de casa cuvenită, a simțit că se liniștise aproape complet. Prin tufele de la gard, casa și curtea părinților lui Mihail se vedeau prost, dar în schimb se auzeau clar vocile unor oameni care veneau dinspre casa lor frumoasă. Vorbeau două femei și un bărbat. Nu știu cum să-i explic fiului că nu se poate să se însoare cu fifele astea bogate de la oraș. A auzit Sasha vocea plină de suferința unei femei în vârstă, gândindu-se că, probabil, aparține mamei lui. De la ele vin numai necazuri, iar când o să afle ea totul, o să sară în sus și pe urmă doar praful se va alege de tot. O să-l facă pe Misha să sufere. Intonațiile femeii au neliniștit-o pe Sasha. Nu era o simplă discuție, era ceva serios, îndurerat. Petrovna, ei, ce te panichezi tu așa înainte de vreme? A răspuns nemulțumită cea de-a doua femeie. Și printre orășence sunt și rele și foarte bune, deci să sperăm la mai bine. Așa spuneai și data trecută, Sergeevna. S-a auzit un glas bărbătesc, bătrân. Și uite cum a ieșit. Mai rău nici că se putea. Dacă îi se întâmplă lui Misha același lucru ca lui Matvei, n-o să supraviețuiesc, a spus cea numită Petrovna. Iar Sasha a înțeles că Petrovna era mama logodnicului ei, dar fetei îi era neclar cine era Matvei și ce se întâmplase cu el. Mihail nu pomenise niciodată numele acesta în discuțiile cu ea. Da, a rostit vinovat Sergeevna. Data trecută am greșit, dar tare mi-a plăcut Marinocica. Era atât de frumoasă, cuvincioasă, prietenoasă. Cine ar fi putut crede că e o șarpe veninos? Și atunci, până la Sasha, a ajuns o voce cunoscută. La cei ce stăteau în curte s-a alăturat Mihail. Fata a auzit cum spunea nemulțumit. Mamă, de câteva zile tot vorbești despre același lucru. Ei, cât se mai poate? Doare-ți fâșii sufletul. Ne-am înțeles că trebuie doar să avem răbdare. Curând, totul va fi bine. Doar nu putem îndrepta nimic. Eu am sărbătoare, îmi vine logodnica, iar tu stai ca la priveghi. Păi tocmai de asta stau ca la priveghi, că nu vreau să se repete totul încă o dată. Mi-e teamă, fiule, că Sasha ta o să se dovedească la fel de rea ca Marina. Cu cât asculta mai mult Alexandra stând la gard, cu atât înțelegea mai puțin despre ce vorbeau în curte. Dar nu era în firea ei să rămână multă vreme în ceață. Deja înțelesese că părinții lui Mihail o suspectau de ceva rău și a hotărât imediat să le risipească temerile. Ei, iar dacă n-ar fi reușit, era gata chiar să se despartă de Mihail dacă el ar fi luat partea părinților și, împreună cu ei, ar fi suspectat-o de niște păcate inexistente. Sasha a deschis hotărâtă poarta și, zâmbind larg, a intrat în curte. Toți s-au mirat. Mihail a sărit de la locul lui, s-a repezit spre logodnică, a sărutat-o pe obraz, i-a luat geanta grea din mână și a condus-o la părinți. Faceți cunoștință, ea e Sașenca mea, a spus el, privind-o cu căldură pe fată. Tatăl s-a apropiat de ea, a îmbrățișat-o de umeri, a schițat pe chip un fel de zâmbet vesel și a bâiguit. Mă bucur foarte mult de cunoștință.
Mama lui Mihail s-a ridicat de la locul ei, a făcut câțiva pași spre Sasha și deodată s-a oprit. Și-a acoperit fața cu palmele și a izbucnit în plâns, cu voce tare. Vecina Sergeevna s-a repezit să o liniștească și a dus-o în casă. Primul care și-a revenit a fost tatăl lui Mihail. A privit-o vinovat pe oaspete și a spus: „Da, noi vă așteptam pe la ora 5. Doar am tăiat salatele, stau în frigider, iar felul principal încă nici nu l-am gătit. Haideți în casă, măcar cu un ceai să vă tratez de drum." S-a întors și a pornit spre casă. Iar Sasha a întrebat-o nedumerită pe Mihail: „Poți să-mi explici cine e Matvei și de ce a plâns mama ta când m-a văzut? Nu i-am plăcut." Mihail tăcea. Sasha a înțeles că se gândește la ceva. Gazda i-a așezat pe toți la bucătărie, la masă, și a chemat soția cu vecina. Când toți s-au așezat și au început în tăcere să bea ceai, deodată a spus, privindu-l pe fiul lui: „Ține minte, Mișca, un bărbat trebuie mereu să facă așa cum crede de cuviință, nu să asculte de femeile aiurite. Eu de la bun început am spus că nu-i bine să încep viața de familie cu taine și secrete, dar voi nu m-ați ascultat. Așa că iată cuvântul meu. Acum îi spunem sincer totul logornicei tale. Ea singură să decidă dacă îi trebuie familia noastră sau nu." Alexandra a înțeles că îi se pregăteau să-i dezvăluie o taină de familie. S-a strâns în ea, căci, dacă se întâmpla asta, avea și ea să fie nevoită să povestească despre propriile ei secrete și nu se știa cum urma să reacționeze familia logodnicului ei. „Deci așa," a rostit cu greutate viitorul socru a Sașei, ridicându-se de la locul lui. „Trebuie să-ți spun, Alexandra, că familia noastră nu-i deloc atât de bună și cinstită pe cât crezi tu. În familia noastră este un infractor și el stă acum la închisoare." Mama lui Mihail a izbucnit în lacrimi, dar nu mai plângea cu suspine. Nu îndrăznea să-l întrerupă pe soțul ei în timp ce dezvăluia logornicei fiului secretele familiei, iar acesta continua: „Mihail are un frate mai mare, Matvei. Acum 15 ani a adus-o în casa noastră pe logornica lui, Marina. Deșteaptă, frumoasă, la modă, distinsă, ca și tine. Ne-a plăcut și am acceptat-o. Da, numai că ea nu avea nevoie de fiul nostru, ci de bani. Tatăl a povestit că Matvei tocmai începuse atunci să lucreze ca încasator. Iată că Marina l-a convins să jefuiască o bancă. Matvei era un om puternic, cinstit, dar iubirea pentru frumusețea de la oraș l-a orbit. L-a lipsit complet de rațiune și s-a supus dorințelor Marinei sale. Doar că jaful nu a reușit. Pe Matvei, împreună cu complicii care s-au dovedit a fi prietenii Marinei, l-au condamnat la 15 ani, iar fata, în doar câteva luni, și-a găsit un alt curtezan. L-a uitat pe Matvei, nici măcar nu-i mai scria. „Acum știi totul despre noi," a încheiat aspru și hotărât povestirea sa tatălui Mihail. „Decide dacă îți trebuie o asemenea rudenie. Tu, ce fițuică ești, cu greu l-ai face pe Mișca să facă ceva asemănător, dar nu m-aș mira dacă ai dispreți asemenea rude ca noi." Alexandra și-a plecat vinovată privirea și a spus încet: Nu vă disprețuiesc. Îl iubesc pe Mișa. În plus, nici eu nu sunt atât de albă și pufoasă cum par. Am și eu tainele mele, poate chiar mai grave decât ale voastre." Toți cei prezenți nu-și credeau urechilor. Ce lucru atât de groaznic s-ar fi putut întâmpla în viața acestei tinere femei rafinate și de succes, încât să fie nevoită să-l țină ascuns? Toți o priveau curioși pe Sasha, așteptând destăinuirile ei. „Am o moștenire proastă," a mărturisit Sasha abia auzit, fără să îndrăznească să-și ridice privirea. „Mama și tata sunt bețivi. Au băut toată viața, de când mă știu, și nici acum nu s-au lăsat de acest viciu. În copilărie mă băteam, înjuram,
iar și acum sunt adesea rea. A tăcut. Iată, tocmai asta spun eu, a vorbit din nou cu voce poruncitoare tatălui Mihail. Mereu trebuie spus adevărul și nu atunci când e convenabil, ci mereu. Nu se cade să minți sau să ascunzi când se hotărăsc probleme atât de importante. Acum, toți știu totul. Hai să hotărâm pe loc. Are loc nunta sau nu? Eu nu-mi schimb decizia, a declarat ferm Mihail. O iubesc pe Sasha și vreau ca ea să-mi fie soție. Ei, cu atât mai mult eu, a rostit încet Alexandra. Dacă Misha nu s-a speriat de trecutul meu, îi pot promite că, pe viitor, o să încerc să fac tot ce trebuie ca el să fie fericit. Lacrimile din ochii mamei lui Mihail au secat și ea a privit-o pe Sasha cu speranță. Te cred, fetițo. Dar din moment ce am lămurit totul, a spus important tatălui Mihail, simțindu-se stăpân al situației, un neîntrecut căutător al adevărului, ajunge cu vorba. Duceți-vă să pregătiți cina. Curând vin oaspeții. Iar peste câteva luni, într-un restaurant scump din capitală, s-a făcut o nuntă fastoasă. Iar frumoasa uluitoare mireasă a povestit în secret că peste 5 luni intră în concediu de maternitate. Acum, pentru ea, familia era pe primul loc, nu cariera.